ideea seriei este că trebuie să supraviețuim pe diferite insule. De exemplu, uite-te, există insula vulcanului, foarte interesantă acolo. Există insula aia joasă acolo, insula principală unde suntem noi și probabil multe alte insulițe de explorat. Însă, marea problemă este că avem de a face cu foarte mulți rechini. Acum, nu uitați de un like, un channel, subscribe, să fie susținere blană și să veniți și pe live-uri de luni până vineri de la 9 la 10 dimineața pe Nocivanu, de la 10 la 13 pe Trovo, aveți al doilea link din descriere, tutorial pas cu pas să veniți aici pe live-uri și să dați și un subscribe pe Alex Craft, acolo postez tot felul de unboxing-uri cu figurine și chestii. Figurine cu Lego și nebunii. Dar ce e asta? E o piatră? Băgată ăștia. Wow! Asta e tare! Uite cum pot strânge eu cobble-ul. Ok, asta e next level. Uite bă, un puiuț de pisică. Salut, pisico. No, asta ar fi fain să fie și în Minecraft. Sincer. Să fie așa o piatră pe jos. Practic e bucată de cobble. Adică e super tare. Nu știam că are harta asta și chestii de genul. Bă, dar eu am dat weather clear, tu mă ăsta pe mine. It's not valid the number. Gata, e bine acum. Doar ce am dat și din nou. Dar cred că trece timpul mult mai repede aici, mă. Cred că e setată chestia aia. Și ca să ne dăm seama, putem planta ceva. Să vedem cât de repede crește. Păi dar n-am unde aici. În fine, hai să mergem să vedeți rechinii. Vreți? Rechinașii? Bă, pe aici nu-s rechini? Trebuie să fie. Dacă nu știu eu 100%, hai să mergem la sigur. Ce faci, frate? Urât o făcut. Aici ce avem? Fish net? Ce-s mă chestiile astea? Sunt chestii foarte interesante și noi pe aici. No, aici era rechinul undeva. Uite-l. Nu pot să-l bat, oare? Oare ce... Aoleu. Oare cât damage îmi dă? Salut, prietene. Cât de aproape pot să vin de tine fără să mă muști? Am și eu așa o mică întrebare. Ia uite cât de aproape sunt de el. Hai de capul meu. Na, bucat. Na, mușcă-mă și tu. Aoleu. Vreau să bat un rechin. E foame. Stai un pic. Așteaptă-mă. Bă, dar lupta asta nu-i cinstită pentru el, mă. Că nici nu mă poate atinge el. Uite, o să stau aici așa. Mă bat în apă cu el. Bă, dar nu dă în mine, mă? Am glumit, frate. Stai, mă, fii și tu prieten cu mine. Deși nu ești prietenos. Domnule Sătean, mă ajut și tu sau? Sau nu vrei? Bă, te mănâncă rechinul! Sute-ne! Ce coadă era să-i dea. Au. Mai am și eu o inimioară. Cam în câte eternități putem bate noi rechinul ăsta? Aoleu, Săteanul-i mâncat de rechin, bă. Iar o inimioară. Doamne, dar are viață rechinul ăsta, de mai bine nu mă mai bat cu el. Mai bine renunț, că nu e bună. Salut! Dar fii atent că putem să luăm o grămadă de chestii. Eu nu credeam că sunt atât de multe chestii pe aici. Și din câte am văzut eu, sunt mai multe chesturi. Mai luăm și niște cobble. Avem 2 chesturi deschise până acum. Pe ăsta nu l-am deschis și chiar cel de la început. Mamă, aici e nebunia. Asta ce-i? Shark Survival. Ia mă că avem și informații, eu acum știu. Before venturing out, make sure to read this for your safety. Adică, înainte de a pleca, asigură-te că citești chestia asta pentru a fi în siguranță. Rechinii se spawnează în ocean, deci nu-i doar unul, sunt rechini. Ok, vei primi un warning dacă un rechin este în apropiere, deci voi fi avertizat. Rechinii atacă bărcile, deci e bine să ai cu tine bărci în plus. Deci dacă suntem în barcă, nu suntem în siguranță, să înțelegem. Traveling around island. Du-te peste tot pe aici, pe insule. Fishing rods have new drops and can give you a chance to earn treasure as well. Pot chiar să pescuiesc comori. Ok, asta e tare.
Presimt o serie super tare. Fishing nets will only work when placed on water. Check it out and see how it works. Deci putem să prindem pești acolo. Bla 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 bla. Nu, hai să punem astea. Sunt foarte curios, frate. Punem aici așa. Ce tare. Și gata, am luat pește? Bă, cum iau pește dinăuntru? Nu mai pot să ies? Nu mi-au dat pești. Hai să facem în felul următor. Nu știu dacă funcționează, dar noi încercăm. Să închidem aici, să ne fie mai la îndemână. Și cum le iei? Încă nu s-a prins nimic aici. Păi asta e, mă, frate, trebuie puse mai multe și să vii după aia să te uiți dacă ai prins pești sau nu. Vreau o zonă mai dreaptă, uite aici, de exemplu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Care e treaba? Bă, dar uite, mă, eu văd pești înăuntru, mă. Fii atent că pescuiești multe chestii. Poți să pescuiești diverse. Bă, asta e... Am pescuit trident. Wow. Ok. E mai tare decât credeam, sincer. Bă, am pescuit diamant. Unde ești, mă? Ia stai să mai mănânc.